bin so jung. Ich bin so jung. Ich möchte jedem Klange, der mir vorüberrauscht, mich schaudernd schenken. Und will ich in des Windes liebem Zwange, wie windendes über dem Gartengange, will meine Sehnsucht ihre Ranken schwenken. Und jeder Rüstung bar will ich mich brüsten, solang ich fühle, wie die Brust sich breitet. Denn es ist Zeit, sich reisig auszurüsten, wenn aus der frühen Kühle dieser Küsten der Tag mich in die Binnenlande leitet. Petya! Petrușca! Ați adormit, firața-i dracului să fiți. Doamne Dumnezeu. Ei, Gorca! Nici țipenie de om. Doare cu omul răspunde. Azi dimineața le-am dat 3 ruble la fiecare și acum poftim. Au plecat. Niște pomeniști, ca o chișiteată. Au furițiții. Oh, Doamne Dumnezeule! Frumoasă treaba! Bună pățanie! Am adormit în cabină. Da. Spectacolul s-a terminat de mult, toți au plecat din sală, numai eu am rămas să sforăi de unul singur. On hăr bătrâncești. Ramolitule, se vede treaba câte chercherii bine ne-a dormit în scaun. Doamne Dumnezeule, frumoasă șade, bravo ție! Zbeat. În cinta sărbătoririi mele am turnat în mine la bine și la vrele, Doamne Dumnezeule, mă ade tot corpul. Și gura e mica de iască. Doamne, mi-e o silă. Ce tâmpenie, ce tâmpenie! Ei, îmbătrân, rod, bătrân și nici nu știi barem de ce. Da. Ce mă dorsă. Aoleu, și capul în frunze. Uite că mă ia cu frig. Aoleu, și sufletul mi-e rece și întunecat ca un mormânt. Dacă nu-ți pasă de sănătatea ta, ai măcar mine de bătrânețele tale. Caragiosule, bătrânețe. Cât m-aș grozăvi, orice aș zice și orice aș face, mi-am trăit traiul. Am 68 de ani bătuți pe moche. Respectele mele, domnule. Nu-i mai poți întoarce. Cupa s-a golit și n-a mai rămas decât un strop pe fund, n-a mai rămas decât drojdia. Vasiușa, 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 moartea nu-i departe. Vrei, nu vrei, apoi e timpul să joci rolul mortului. Da, e scârbă. Uite, sunt actor de 45 de ani. Oh my God. 45 years on the stage. A lifetime. Și parcă văd teatru pentru prima oară noaptea. Și e destul de interesant. Mâncalar, lopi. Uite, se vede doar cușca suflorului și cu pupitrul. Și acolo parcă văd loja oficială. Dar în rest, Tesna. Cine ia? Publicul. Da, sigur. Publicul mă aplaudă, cumpără cu câteva ruble fotografia mea, dar pentru ei eu rămân un străin, înțelegi? Pentru ei nu sunt decât o persoană imorală, aproape o cocotă. Numai din... Da, dacă își doresc să aibă relații cu mine. Nu cred în public. Uite și ce fric trage din sală ca de pe hornul unei sobe.
Oh, Doamne Dumnezeule, ăsta e locul cel mai nimerit să chem spiritele. Mă dă și fiori care oamenii să fie. Ei, Gorca! Petrușca! Unde sunteți împielițaților? Oh, Boże măi, acum mai aminte și de dracu. Termină cu vorbele astea. Termină cu băutura, ești un hodoroc cu un picior în groapă la 68 de ani. 68 years old. La 68 de ani oamenii se duc la biserică. Oh, Doamne, și se pocăiesc în fața morții pe când tu vorbele astea de șănțate. Mutera asta de bețiuși, straiele astea de paiață. Oh, Doamne Dumnezeu, ce silă mie de mine. Nu mă duc să mă schimbă. Zău așa, dacă aș rămâne aici peste noapte, cred că aș muri de spaimă. Oh, Doamne, mă duc să mă schimbă. Hei! Cine e acolo? Mă, n-auzi? Ce vrei? Ce cauți? Cine ești? Ciortă! Cine ești? Eu sunt Vasile Vasilici. Nikita. Nikita. Tu ești? Oh, Doamne Dumnezeule, ce mă spui? Hai, vino încoa și hai și stai cu mine în seara asta. Oh, Doamne Dumnezeule. Ar trebui să mergi acasă, Vasile Vasilici, ce cauți? Ai văzut, Nikitușca, în seara asta m-au chemat de 16 ori la rampă. Doamne Dumnezeule, mi-au trimis 3 coșuri cu flori și alte daruri, Doamne. Toți erau în extaz. Doamne, dar nu s-a găsit niciunul care să-l fi trezit pe pețivanul ăsta bătrân și să-l ducă acasă. Nikitușca, sunt bătrân, Nikitușca, am 68 de ani, Nikitușca, sunt bolnav. Sărmanul meu suflet se chinuie. Oh, Doamne Dumnezeule, sunt bătrân și neputincios. A venit vremea să mor, Nikitușca, mi-e frică, înțelegi? Mi-e frică! Casă, ce casă? N-am casă, nu vreau! Casa mare, n-am masă, n-are, te le dă pe drumul mare. Doamne Dumnezeule, Nikitușca, dar nu vreau să mă duc acasă, nu înțelegi, sunt singură. N-am pe nimeni, n-am părinți, n-am copii. Doar n-ai uitat unde stai, Vasile Vasilici. Da, sunt singur ca vântul în stepă, Nikitușca. Doamne Dumnezeule, într-o zi am să mor și nimeni nu o să-și mai amintească de mine. Mi-e frică, înțelegi, de singurătatea mea. Al cui sunt? Cine are nevoie de mine? Cine mă iubește, oare? Cine? Nimeni nu mă iubește, Nikitușca. Doamne Dumnezeu. Poate publicul ai să zici, nu? Normal. Da, publicul. Vasile Vasilici. Publicul a plecat de mult. Doarme! Și-a uitat de băiața lui. Sigur că ziceam și adineauri, publicul, da, mă aplaudă, cumpără cu câteva ruble fotografia mea, dar pentru ei eu rămân un străin, înțelegi? Pentru ei sunt o ființă imorală și atât. Nu cred în public. Am terminat cu asta. Nu crezi în public? Nu. Necazori sunt mai mari să n-ai, Vasile Vasilici. Necazori mai mari. Dar să știi că sunt om, sunt viu! Prin venele mele curge sânge, nu apă. Doamne Dumnezeule, până să cad în groapa asta, am fost un tânăr ofițer de artilerie. Doamne Dumnezeule, ce frumos eram, ce chipeș! Doamne, cât plin de încredere eram, plin de demnitate, înflăcărat. Unde sunt toate astea? Și ce talent aveam, Nikitușca, ce talent aveam! Unde sunt toate astea acum, Nikitușca? Mă uitam adineauri în groapa asta. Mă uitam și mi-am adus aminte de toate. Groapa asta neagră. Am mâncat 45 de ani din viață. This whole plague has cancelled 45 years from my life. Și ce viață, Nikitușca, ce viață! Doamne, mă uit acum și
Îmi aduc aminte de toate amănuntele, uite așa cum te văd pe tine. Oh, Doamne, entuziasmul tinereții, pasiunea, încrederea, dragostea. Ah, femeile, Nichitușca! Femeile! Oči oči strasne, oči žguče in prekrasne, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я в недобрый час. O, Doamne Dumnezeu! Doamne Dumnezeule, când eram tânăr actor, când abia începusem să-mi iau elan, Doamne, mi-amintesc de o femeie care s-a îndrăgostit de mine. Mă rog, de talentul meu. Într-o zi mi-amintesc că eram în fața ei, uite așa cum sunt în fața voastră. Era mai frumoasă ca niciodată. Mă privea cu niște ochi pe care n-am să-i pot uita nici după moarte. Ai, Doamne Dumnezeule, beat de fericire! M-am aruncat în genunchi în fața ei și i-am cerut mâna. Am cerut să-mi fie soție. Iar dânsa îmi spune, lasă-te de teatru. Lasă-te de teatru, pricepe? Adică putea să se îndrăgostească de un actor, dar să-i fie soție? Nu. Nu, voi, iedelor! Voi, iedelor din crânguri și bulai. Voi ce nisipuri urma nu lăsați, gonind în urma mării care scade, fugind de ea când crește apoi din nou, voi, spirituși care în lumina lumii născociți ciuperci de miez de noapte. Și-mi dați o coră la dancături de seară, cu voi, meșteri plătiți. Am așteptat un văl în jurul soarelui de-a mea și am iscat furtuni și Marea Verde am încăierat-o cu albastra boltă. Doamne, și-am zdruncinat scene mai neclintite, metereze. Am dezrădăcinat păduri de cedri și de pini. La semnul meu s-au desfăcut morminte și am trezit morții și i-am trimis în lume. Doamne, prin puterea ardei mele. Mi-aduc aminte, în ziua aia jucam un rol ingrat de măscărici. Jucam și brusc am simțit cum mi se deschid ochii. Am înțeles că nu există nimic sfânt în lumea teatrului, că totul nu este decât o fantezie, o minciună și că eu nu sunt decât un sclav. Jucăria unor trântavi, un măscărici, un clan, da, sigur, atunci mi s-au deschis ochii. Dar asta m-a costat scump. Scump, Nichitușca! După întâmplarea asta, după ce am cunoscut-o pe tânăra femeie, am început să rătăcesc fără niciun rost, am început să trăiesc fără niciun cel, fără să mai privesc înainte. Da, sigur! Făceam pe clownul, pe măscăriciu, pe paiața, perverteam mințile. Și totuși ce talent era. Mi-am îngropat talentul. Mi-am stârcit limba. Am devenit vulgar. Mi-am pierdut înfățișarea de om. Groapa asta neagră m-a înghițit. M-a sfâșiat this black hole has eaten and destroyed me. Am simțit asta de la început. Dar astăzi, când m-am trezit, m-am uitat înapoi și în urma mea am văzut 68 de ani. 68 de ani. Abia acum mi-am dat seama că sunt bătrân. Cântecul s-a sfârșit.
Nitidușca. Și tu ești un fel de actor. Mereu în umbră. Dar atât de aproape. Iar aici, Nitidușca, pe scenă, tu ai fost mereu șoaptă, sufletul meu. Și ai știut mereu ce să-i spui, cât să-i spui, când să-i spui și cum să-i spui. Cu multă răbdare. O, Boże mой. Oare cine aș fi fost în tot acest timp fără tine? To be or not to be? That is the question. Whether it is in the mind to suffer, all the troubles, or to take arms against the sea of troubles, and by opposing and then to die. To sleep. No more. Ți-amintești, Nitidușca? Doamne Dumnezeule, este cam Boris Godunov? Pan Luca lui Ivan cel groaznic? M-am fiat, da, umbra lui din groapă m-a numit Dimitri. În jurul meu a adunat morade și mi l-a dat pe Boris pradă în răzbunării. Sunt țară aici! Și ajunge, mi-e rușine să mă înjosesc în fața unei poloneze. Ce zici? Îți lasă obrajii vântul. Suflați, hai, buiați-vă mai tare voi, uragane, catarate, treceți puhoi peste clopotnițele noastre, sfârlează să lunecați în valuri. Oh, focuri de pucioasă, iuți ca gândul. Ah, voi ștafeta trăzdătului care despică stejar bătrâni, haide! Haide, pârjoliți-mi aceste tâmple albe. Hai tuneta toți guduitori, sfărâmă globul, sfărâmă globul. Doamne, tiparele naturii să le spulberi și să se risipească în vânt sămânța ce scoate în oameni nerecunoștința! Dă-i, curțule! La căldurică în casă e mai bine decât afară, a? În ploaie. Uite! Hai, intră înăuntru și cere binecuvântarea, e o noapte căreia nu-i pasă nici de înțelept, nici de tine. No! Hai! Urlă, scuipă. Azi! Țâșnește, varsă. Voi, vânt și ploaie, tunet și furtună, nu sunteți fiice? Nu vă învinuiesc, stihii că sunteți rele. Nu v-am dat regatul, nici v-am numit copiii mei. Nu-mi datorați supunere. Auzi, moșule, dacă ai fi bufonul meu, te-aș bate toată ziua. Da? Nu mai fi că ai împătrunit înainte de drept. Da. Fiindcă? Fiindcă nu trebuia să îmbătrânești până... Nu mă coceam la minte. Oh, Doamne Dumnezeule. Ascultă, nebunule. Dar de ce tot dai tercoale de parcă ai vrea să mă prinzi în laț?
Pentru că datoria mă face să fiu prea îndrăzneț. Dragostea? A? Ce e cu dragostea? Mă face să fiu necuvincios. Oh, my God. Da, bună ispravă. Da. Grozav. Dar nu prea înțeleg. Vrei să cânt la flaut? Nu pot. Te rog! Dar crede-mă că nu pot. Te rog din suflet! Dar nici măcar nu mă pricep să-l mânuiesc. E la fel de simplu ca și cum ai minți. Aha! Deci asta este impresia ta despre mine, ha? Vrei să mă faci să cânt? Vrei să arăți că îmi cunoști strunele? Vrei să pătrunzi până și taina inimii mele? Vrei să mă faci să vibrezi de la notele cele mai de joase până la cele mai înalte? Vezi, micuțul ăsta instrument. Plin de melodii și de sunete frumoase. Dar oricât ai încerca, nu-l poți face să vorbească la naiba. Dar cum crezi că mă poți mânui mai ușor decât un fluier? A? Poți să mă îndrept orice instrument, oricât mai răsuci. N-ai să mă faci să cânt. Da. Bravo! Bravo! Bis, bravo! Cine spune că sunt bătrân? Nu sunt bătrân deloc, înțelegi? Nu sunt bătrân deloc! Asta e o prostie, o nerozie. Doamne Dumnezeule, Doamne Dumnezeule, din toți porii respir forța, asta e viață! Tinerețe, vioiciune! Unde-i talent? Unde-i talent, Nichitușca? Nu există bătrânețe. Ai nebunit, ce bătrânețe? Bătrânețe? Dar până și moartea e ceva relativ. Relativ. Oh, Doamne Dumnezeule. Fugi. Fugi. Hai tu. În toate locurile alături tale. Oră de oră. Ești un mascăriciu morții. Îți dai și sufletul fugind de ea și către ea fugi mereu. Nu ai tinerețe. Nici bătrânețe. Ci un fel de somn al amiezii. Când visezi la amândouă. Da? Îi ești dator lui Dumnezeu cu moartea. Da. Da. Dar nu-i grabnică plata, nu? Adică ar fi o rușine să plătești înainte de soroc. Nu, și la urma urmei, ce nevoie am să plătesc, atâta vreme când nu mă presează cu ușa, nu? Dar, mă, nu-i vorba de asta. Onoarea mă împinge înainte. Da, bine, da. Dacă mă împunge de moarte, când pășesc înainte, atunci, păi, poate onoarea să-mi tămăduiască un picior? Eiași. Sau o mână? Eiași. Sau poate să-mi aline durerile unei răni? Eiași. Care va să zică, onoarea n-are niciun fel de pricepere doctoricească. Da, bine, și atunci ce e onoarea? E un cuvânt. Bun. Și ce se află în acest cuvânt? Onoare. Văzduh! Bună socoteală! Bun, și cine este plin de onoare? Cel care a răposat miercuri, da? Bun! O simte el oare? Sau o aude el oare? Nici de cum. Asta înseamnă că onoarea nu poate fi simțită. Sau poate ea viețui cu vii. Nu. De ce? Defăimarea se opune.
atunci nu face trebuință. The honor, it's like a bird at the funeral. And with that, I ended the symbol of my faith. Da, da. Și hai, veniți! Veniți, vulturii mei! Haide! Veniți la bătrânul cămătar pe care îl disprețuiți atât. Și pentru ce? Pentru că sunt evreu, Cosaciu? Dar oare un evreu n-are și el ochi? Un evreu n-are și el mâini? Picioare? Un trup? Simțuri? Simțăminte? Patim? Dar nu se hrănește și el cu aceeași hrană? Nu este rănit de aceleași arme, nu se supune acelorași boli și nu este vindecat de aceleași medicamente? Dar bun, da, nu aceeași vară îl încălzește și nu tot o iarnă îi vâră frigul în oase ca oricărui creștin? Dacă ne împungeți, dacă ne împunge, nu sângerăm și noi, dacă ne gândilați, nu râdem și noi. Dacă ne otrăviți, nu ne dăm și noi Duhul? Sau dacă ne faceți rău, să nu ne răzbunăm oare? Păi dacă suntem ca voi în toate privințele, atunci trebuie să semănăm și în privința asta. Când un evreu îl nedreptățește pe un creștin, cum îi răspunde acesta în milostenia lui? Prin răzbunare. Și atunci când creștinul îl nedreptățește pe evreu, cum se cade să-i răspundă acesta dacă nu tot prin răzbunare? Urmând pilda creștinului, ticăloșia de la voi învățată. Am să o împătuiesc. Și să nu vă mire dacă am să vă desăvârșesc învățătura. Jocul cu măști. S-a încheiat. Și acum când forța spiritului se sfârșește și încântarea artei se sfârșește. Și așa cum veți dori și voi, odată să treceți absolviți spre judecată. Clătiți-mă de rele și păcate și mântuiți-mă în libertate. Out, brief candle. Life's but a walking shadow. A poor player that struts and frets his hour upon the stage and then is heard
uit scârbit la tot. Și aș vrea să mor, decât să-l văd slăvit pe ticălos și pe sărman de râsul tuturor. Să-l văd tăgăduit pe credincios, pe vrednicul de cinste, oropsit și pe femei batjocorite crot. Pe cel fără de prihană pedepsit, pe cel viteaz răpus de cel mărunt. Și artele sub pintenul despot, să văd prostia, doctor la deștepți, și adevărul, vorbă de netot, iar strâmbul, poruncindu-le la drept. Mă uit scârbit la tot. Și bun rămas. Dar dacă mor, iubirea mea, cui o las? Tomorrow. Or the day of tomorrow is not promised to anyone, young or old. Today could be the last way and day that you see all those you love. Therefore, don't wait any longer. Do it today. Do it now. Because if tomorrow will never come, you'll regret for sure. The day when you didn't make time for a kiss, a hug, a smile, and that you didn't have time because you were too busy to give them a one last wish. Close to your heart, keep all those you love. Tell them on their ears how much you need them, love them, and treat them well. Take time. Take your time to tell him, I'm sorry. Forgive me. Please. And all the love words you know. Tell the time to tell them. I'm sorry. Forgive me. Please.
I'm sorry.